Să știi că e poate un gron și după aia, nu știu. După aia văd dacă îl nimerești pe altul. Haide că sunt aproape ce eu cu El e tine. brocul. Mai chemați întâlniri dacă aveți de mine. Am dat mesaj. Eu sunt la docule acum. Fără mașini. Hai de Spital Maria, frate, să mă ține și pe mine unul. Fără mașini... E over, mă, e over fără mașini. Pădurea neagră Dar și... nici nu mai sunt, ești nebun, polițiști. și plaja. Se ascund proștii până... Au plecat ăștia vere, stai să mă duc. Caline, te așteptăm, rostule. La garaj. A, e full garaj, au intrat la met. Au intrat la met. Păi dacă au intrat la met, dacă au intrat jos la Nu, met... o să facă încă un wave și vă bine, dar E unul patronul de apă, stai pe burtă. Mifu, Da, asta că dau Unde sunteți toți? Eu sunt la Spital Maria. La vamă mai suntem câțiva. Păi haideți toți la vamă și plecăm de la vamă și încercăm să pușăm. Pula mea. Navi contramilitară la pușat, zero. Eu știu. Pe turnul de apă, mă. Cred că o să dea info și ăia stau la met Alexei. înăuntru. Da. Vino cu Păi vedem cât suntem, de asta Hai zic. prin pădure, mă, hai Nu, prin păi atunci ăla de pe turnul de apă o să-mi sugă pula, că intru cu heliu în el și mi-au viața. Și fac pula. Dă în cap. nu-i da, mă, nu-i da. Bă, îmi dă cu Păi revolver. am bag pula în gâtul lui, n-auzi? Că îl iau în pulă eu. Bă, Băi, noi bă, am pușat după deja aia pădurea ți-ai asta. Vedeți că s-ar putea să Se aibă pare că oameni în ți-ai pădure. Bă, nu pușați singuri, nu pușați. Dacă nu mergem toți, n-avem ce face. Vă cât câte unul, câte unul și... Așteptați la vamă, cum a zis și Sebi, ne regrupăm toți, că Da, mă, acum stai să mergem toți. în aeroport. La vamă Da. suntem 10 persoane, restul unde-s? Păi dar ăștia suntem toți, vede, nu mai vine nimeni, văd că e doar Cosa și cine Nu mai s-a ce așteptat care nimeni să mai dea, că teoretic nu trebuie Mai să suntem dea. și brokeri la vamă. Păi ăsta e Wave 2, mi se pare, nu cred că e altă rază, n-are cum. Mai sunteți la vamă? Să dau o tură pe acolo deasupra să văd care te ia, ia hai. Vezi Haideți acolo la vamă, aeroport, mă. gen, știi? Bă, dar vedeți să Vin la nu vamă, fi dar dau un trecut, pic la bro. garaj să văd. Nu la aeroport, la garaj, la garaj. E full la La garaj. garaj mă duc, la garaj mă duc. Ia să Doar văd să, pe turnul sigur ăsta. n-a fi trecut Să vreo strig hel la să ăsta, nu- mă, dai curvă. Mă, dai curvă. Cai. Mamă, cât se scoaie 5 bucăți deodată, unul în altul i-am văzut să mă La garaj. Da, Bă, fix vezi, acolo, vezi, față, bă, da. Dagestan, că e și ăsta, cum se numește. Da, mă, vreți să-i Ion, pușăm. știu, păi de asta și Unde? e foarte important să Ion e încercăm să picat. îi Și bubuim. vezi că e unde la mare rău de tot, nu știu cum Ia vedeți, au oameni? dracu. De la mare alb. Cargo. Unde-i cargo? Unde-i cargo? Ăla nu e Da, cargo, știu. vezi de aici, Da. cargo băbuiera negru. Bă, voi de aici, Da, da. de la inaccesibile, vedeți? Nu-i vedeți, așa nu vi să ăsta la Nu. Nu, dar aud cum trage. Am auzit cum trage. Și ei cum dracu ne vă până? Ce au? OZN-uri? Cred că. Cred că au intrat iar acolo la Bă, armă. la garaj, sunt toți la garaj, în fața la Da, garaj. la garaj și cred că în cabană. Haideți toți pe aici. Haideți. Mergem sau Heliu. mă vedeți? Mai stați puțin să ne adunăm toți. Haide, vere, Hai, adunat zis vă repede. Mamă, cât să scoai, să-mi... Bă, pula Auzi, nei, Dante. bă, dacă îi pușăm, nu mai sunt mulți. Asta e sinucidere, dar facem. Bă, Bă, dacă Alexei, vreți, bă. dacă nu puteți să vă retrageți, e ok, oricum vă trec notații aici, nu-i problemă. mă, eu- drept. Stai mă Ce liniștit, pula mea, huligane, aia e. dracu, ești Stai prost. mă, frate, liniștit. Dă scoare Da, în da, ăla. da, nici ce pula Da, mea, să da. ieși. Haide, mă. Mai stâng, Alexei. Haide. Vino mai stâng, Alexei. Bă, pula nei, Aoleu, suntem aoleu. puloși Mamă, sau cât ce să facem, scoai. mă? Ne frică. Da, Nu. Fără pălădu. A plecat heli de pe A plecat Heliu și ne vede pe Aveți toți, deci la băga pădurea mi-aș pula mare. moțului. A plecat heli de PD, a plecat heli de PD. De la Met. Hai că eu sunt la met. Vedeți că vine spre vamă, să nu vă facă forțată la Îl văd, vamă. îl văd. Încercați să vă adunați înapoi la vamă dacă vine Bă, Heli. aveți grijă înăuntru aici. Nu, Haideți mai la dai vamă huligane, înapoi, dai haideți la huligane vamă peste înapoi. ei. Aveți grijă pe inaccesibilă. Bravo! Hai că ne batem, băieți. Am luat un Helion, mă duc. Vezi cât timp- Navi, dă-i Ne că pușează se pe urcă partea turn, cealaltă. bă. Se urcă pe turn, Navi, dă-i. Unde ați aterizat, mă? Ce-și dă pizda armura. Unde sunteți? Nu ajungi moțul de la asta. Băga mi-aș pula moțului. Ia că s-a dat jos. Am ajuns la seminții, iau un Heli, că mi-a spart Helionul. Heliul blocat, am direct pul. Mă duc în aeroport să închidez un Heli de re. Uite.
Nu-l vedem. Bă, unde-l duci jos la met? Ce? Unde ducem suspecții? Jos la met? Bă, unde ducem suspecții? Jos la met sau unde? Mă auziți? La bă, că aici putem. L-am luat eu pe ăla. Băi. Deci eu nu cred că încă ăia n-au plecat. Găți-mă făcea și gata. Hai. Știți în jurul meu ca potârnicile coaie, ce pe strusele, ce așteptat? Uite ei aici, coaie, uite ei aici, la cabană, dă-le truse, la cabană, lui Alexandru, dați truse. Nu mai futeți până la met. Gata, fratele meu. Hai, începeți. Bun. Doi, dați câte doi, dați câte doi. Nu te înțelegi, vorbești din pod. Repetă, că nu te... Nu contează, du-l la med, dă-i trusă la med, pune-i cătușele și ai să-i băgăm pe toți. Ia, CNP. Păi da, da. Mai avem doi suspecții, ridicăm și pe ăștia și plecăm. Băi, și vă schimbați? Stai cu spatele la mine. Așa. Stau. Haide mă, hai să mergem. Baga aia înapoi, baga aia. Bravo, așa, bravo. Good boy. Nu e că Boi. n-am licență. Vezi cum vorbești, bă, pizdu. Și Siaș, normal, rămâne Ce, mă? pe și coordonatorii. Vezi cum vorbești. Bine, măi, caca. Trebuie Bine, un măi, sport caca. în față la cabana lui Hai Alexandru. taci, caca. Mișcă-te. Ăsta de aici. Caca, ai învățat ceva și tu... Hai, baby. Să mă piși pe tine, mă. Să mă piși pe tine. Băi, No, ce aveți? Alo, gata. Îl mănâncă pe asta în potărniche. Hai, cred că vreți să stați mai mult pe aici. Nu vreau să stăm, dar Nu, nu cred că că e te un scapi. comportament. Bun, ia-ți liniște, am zis. Haide. Domnilor, ce s-a întâmplat? Domnul se pișe Vorbește până cu nu știu mine. dacă este în regulă, el fiind și Păstrați-vă calmul, păstrați-vă Eu îmi liniștea. păstrez calmul, dar nu cred În că se caz pișe că pe noi așa. aveți vreo problemă, faceți cerere de audiență. Haideți. Ce cere de audiență? Cer de Cu audiență cine? ca să ne pierdem timpul degeaba. Bun, atunci nu o să se rezolve nimic. Păi Dacă oricum, Cu înjurați cine? Cu voi? doar degeaba. Păi să vorbească frumos și după aia o să vorbesc Dezavantajul frumos. vostru. Păi, noi n-avem Niciun cum să avem control dezavantaj. asupra... Mă auzi? N-avem cum să avem Atunci degeaba control vedeți toți. asupra la Asupra? toți, Ba da. decât dacă voi Du-mă pe faceți cerere portavion. de audiențe și noi le luăm și avem grijă de ei. Că altfel nu avem de unde să știm Hai, ce dă pe păcaturi portavion fac. să iau un Drum bun. anihilator. Stai că mi reclam pe portavion să iau un anihilator. Strângeți-vă că vin acum să vă iau imediat. Du-mă pe portavion. Da, am înțeles. Bun, mersi.
Așa, mă, băbăiți-vă. Mamă. Mai ușor, domnul meu, vă rog frumos, că un pic ochii din cap. Faceți o trei. Doar să-mi deschideți ușa, că nu mi s-a pus centura. Hai, intrați, intrați. Păi te anumite pe secție vere. Mulțumesc. Secție normal. Haide, intrați. Păi da, e ok, să te anumite pe secție. Hai, treci. Bună seara. Bună seara, bună seara. Suntem la Bună ușa seara. aici. Hai, top. Vedeți să nu vă Nu ascultați vere, vă punem taser pe voi. Calmați-vă un pic. Lasă-l văd dracu pe... Ia-te-l pe ăsta ce se ascunde aici. Ia-te-l pe ăsta ce se... Băi, ce faci? Băi, ești bine, mă? Băi, ești bine, mă? Unchiule. Să trăiți numai bine, să aștept și eu. Haide, Hai. ce aștepți, haide. Hai, vino cu noi ca să nu mai aștept. Hai, Bine, frate. Stați puțin, băieți, stați puțin, aici, stați aici. Auziți? Stai. Aici, vă rog. Au pasat terena scările, gata. Stau să-mi bag. Stați puțin acolo. Se aude. Hai, vere, că stăm de o oră jumate, mă Hai, pui de acum zi. să stau aici. Uite-i bă, și să-mi O, bat. sănătate, nu Bun, mai... hai, El era tot acolo, se aștepta. Să bronza, a? Da, da, ca și tine. S-a schimbat locația, Madagascar, peste tot. Haide, în celula mare, te rog. S-a încercat. Gabi, Celulă și treci în celulă. Hai, te rog, hai, băieți. Du-te, Celula, vă rog. că te plângi ca o pizdă. A, ești dracu de aici, Doamne, crezi că bă, dacă bă. ai uniformă aia ești șmecher, mă? Păi da, mă stresez la Vezi că cap te iau la deja. palme și te stresezi, dă-ți demisia dacă nu-ți Băi, convine. stresatule. N-am voie să vorbesc, mă. Ia, gata, De când Destresează-te. vreau să văd acum un grad mai mare, de când îmi bagă ăsta pula în gât mie. Haide, intră acolo. Uite, un cosul ăsta cu ochelari de aici din față. Dați intru și eu, domnilor. Băieți, primul la procesat care vine. Hai, du-te în Care gâtul dă tău. să te intri și- Ce vorbesc ăsta? Mai e unul, mă, ăla Mai unde ai- e? Mai Au tot noi bărbat. suntem ăia care facem... Haide, chestii, intră nu? la unul. Hai, vine, Dați-vă, mă, că se bagă fratele. Să băgăm de toți banii, băga mea și pula în viața. Ia uite ce stai Nu aici, pot să intru. Da, Dacă major, nu nu știi intra să atunci. vorbească, să-și dea demisia, frate, că n-are ce căuta. Haide, Ce ai băieți, pățit, haide. fratele meu? Hai. domn Îmi major, băga bagă pula fratele. în gură, îmi bagă pula în gură, Cine? Mm. mă jignește aici. Uite, colegul ăla tău cu ochelarii. Uite-l aici, uite-l, ăsta. Cadetul? Da. Cadet? Vino cu Și domnul... Vă luau repaus. Și domnul cu părul alb ne-a făcut pro. De ce efectiv n-am făcut Proști nimic, să m-am- mai... Na, Ok, Să mai da, accepti n-am de înțeles, parte, da, Sau am aruncat de cam pe clădire, înțeles. oamenii mei, adică... Deci mă faceți Bun, prost cum ar bun, fi. stați să înțelegeți. Nu, S-a nu, aruncat de pe ferească clădire. Dumnezeu. Bun, Așa. s-a aruncat de pe clădire. Vreau să știu și eu cine s-a aruncat de pe clădire. Când eu am coborât din cargo bobo ăla și m-am dus la ușă, frumos am stat pe loc. Nu vine nenea ăla, cadetul ăla și îmi bagă mie pula în gură. Băi, tata, de în moment ce vin secție și ne faci în tată, cul și ne mai faci să în ap știu. și ne Eu nu zici, te-am hai mă, făcut în din pula cul. mea, mișcați-vă Vezi că odată, am că ne bodycam? pui să așteptăm o oră În după primul tine, rând, de am cum vrei să-ți bodycam. vorbesc ție? Vrei să mă Am pun în bodycam, genunchi să-ți vorbesc Nici măcar frumos? nu te-am jignit. Nici Păi, măcar bă, nu te-am tată. jignit, am stat pe loc, nu că Auziți bă, aici la mine tată. pe telefon, prost? Și Bă, nu vii tată. tu acum aici, Om dacă lipsit de îmi zici mie inteligență, eu ce l-am făcut vorbești Băi, așa, tată. dacă nu-ți convine Băi, și nu știi tată. să vorbești, dă-ți Om demisia, lipsit de tată, că nu-i de tine Bun, poliția. bun, ia, Băi. stop. S-au aruncat Dar nu două vii persoane, tu ca și să- îmi Ascultați-mă o dă-mi secundă. Ascultați-mă o secundă Nu, toată Alex, lumea, și cadet și domnii din celule, vă rog.
Bun, haideți să facem treaba să terminăm. Dacă doriți o insignă din partea dânsului, se rezolvă fără niciun fel de problemă. Chiar vreau. Ok, domnule cadet, vină cu ce te rog. Vreau insignă că... Hai ca să terminăm, să terminăm bălcea. Unde ești, mă? Belitul să-mi ia. Arată-i lui domnul insigna. Ia tot. Ați primit-o? Da. Bun. Dacă are cineva ceva de reclamat, ca să plecăm. E bine? Bun băieți, care vrea primul la procesat? Haideți. Procesați oriunde ca să ne grăbim, da? Nu contează. La interrogatoriu, oriunde. Hai. Hai după mine. Hai, să vină și unul cu mine. Hai, fiecare, câte un cadet ia câte un... Haideți unul cu Ghostface. Câte un băiat. Băiatul cu cearșaful, vină după mine. Aveam treabă cu ea. Cearșaful, Domnule. vină cu Și la interrogatoriu, mă. Stai așa că nu te aud. Zi acum. Să vină cineva. aici, că e de unde și Bun, vorbiți și în șoaptă, vă rog. Băieții mei, polițiștii, vorbiți în șoaptă, băieți. M-am dat jos din cargo și m-am pus lângă ușă, acolo, liniștit, n-am făcut nimic. Și vine cadetul ăla și îmi bagă mie pula în gură. Auzi că ce urlu aici, că nici măcar n-am urlat, am vorbit normal. Băiatul de aici. Hai, băiatul, pleacă de aici, ai mișcă în celulă. Ce vorbesc ăstea? Oriunde, procesați oriunde, nu contează. Pula în ei, imediat. Și după aia tot noi suntem ăia muiși, care noi urlăm și noi înjurăm, nu? Da, nu, doar la însurat, mai înjurat. Nu se moară familia mea, cum mâine să mă așez. Bă, șoptiți, bă! Că te facem proști ăstea, că vrei să facem căcaturi, partea a doua. Cine e ăla, mă, Dar că nu nu-l că cunosc, bagi băga pula mea în și gura pula mea tine, și bratan. căcaturi. Oricum știi că nu e ok tot ce s-a făcut, nu? Păi, nu e ok, dar și ce vrei să faci, Sebi? Că oricum nu rezolvi nimica. Ei, nu. Dar chiar nu se rezolvă nimic. Bine, să vedem după aia. Bă, măcar dacă era regula aia de să te înjură de tot. Așa măcar îi mai zici. Voi erați pe caiu, nu? Da. Și aveți alea, da? Nu. pe domnul? Nu. Aveți GoPro-uri, nu? Nu. Eu am avut de pe că da. Nu. Da, vrei să aveți GoPro, că nu e ok, frățioare, pentru că noi am patrulat acolo la prima tură, nu mai rămas nimeni. Că ei stau pe burtă acolo, e o problemă. Și am Nu luat e tot. ok deloc. Nu e ok Noi am deloc. luat toate locațiile și med și tot. Bun, mă ascultați? Mă ascultați? Da. Alo? Da! Fiți atenți, o să vină cadetul aici. Cei neprocesați, stați în dreapta, stânga voastră, adică, și o să-i proceseze acolo. Și cei care o să fie procesați o să stea în spatele cadetului să nu se încurce. E bine așa? Dar nu mai bine Ca să nu mai- procesați afară aici la gratii? Ca să nu Cel ne mai încurcăm bine. cu noi aici în celulă? Ca să nu ne mai las după aia încă de 3 ori la rând, să ne mai Și așa stăm de perechizeze. o oră jumate. Oricum or să vă percheziționeze din nou chestorii. Unul să vină încoace. De acord, dar stăm de o oră jumate. Să vină încoace, unul deja. care vrea să fie procesat. Hai după mine. Dă-te! Deschidem ușa, lasă că deschidem. Hai, unul să vină, unul. Care Că stăm o oră și... Nu tu, domnișoară negru. Hai, care n-a fost procesat să vină încoace? Hai că Hai, vină încoace, fratele meu. Lanțele de bagă cu Vină încoace, aici. Hai, și unul la mine, haideți. Puteți să vă de aici, Sias. procesez, bă, el? Haideți. Dacă e aici liber. Poftim? Nici aici nu e liber. Băgăm ești. E plin. Stai așa. Așteaptă aici. sport de seară. Gata. Stai, uite, vin în partea asta, așteptăm aici, vină încoace. Gata, domnul, după dumneavoastră. Auziți, aici sunt aia procesați, nu? În astea. Jointul se Da. confiscă? Jointul se confiscă? Ce e asta că nu te aud? Bun, Jointul se confiscă, jointul. Are mai mult. Unul cu mine, băi. Stați așa. Doamne, Păi, dar nu o să-ți vină nimeni când vorbești la atitudinea asta. Doar unul. vine cineva cu mine, vă rog frumos? Bună dimineața, știm să Da, vorbim. păi am confiscat tot. Vedeți? Crezi că băiatul ăla să stea careva lângă el în colț, că n-am unde să-l pun. Trebuie să-mi faci poză cu buletinul. Haideți. Trebuie să-mi faci poză cu Major, iei pe ăștia la palme, dă-i în pula mea, că Hai, ne mai ești pe mine. că nu o să ți se Aia, procesare în considerare. Tu de ce nu trebuie să-i procesezi pe băieții? Cine nu-i procesat de aici? Eu nu. Poză, știi? A? Stai puțin. Șefule, am fost în poliție. Oriunde, omule, oriunde. Că băiatul acolo e procesat. Scuze.
Aștept să îi se facă transport. În momentul în care se face transport, Așa, aici te facem țin pe tot. transport, te duci la penitenciar și iei în mod special pe cel care l-ai procesat. Și o întrebare, și ce să-i dau? Au avut 5 jointuri cu pump. Calibru mare și Stați că îmi fac cu tentativă telefonul, de că îmi omor. bag pula în ea camera. Ok, calibru mare și tentativă de omor. Ok. Hai colegă, mai ai mult în celula asta? Nu, că nu plăim niciunde și plăsai legit. Ia, să vă uitați la mine. Să se vadă și băiatul de Uite, wc. stau aici la gard. Bun, te rog, Poate mai masca, trebuie la cineva ochelari, țelura, casca lăsați că jos, stau aici. Gata, gata. un buletin Gata, gata. frumos. Lasă-o pe jos. Mai ai Mai mult ridic în o dată celula mâinile asta? să văd ce echipamente ilegale mai ai. Mă scuzi, n-am vrut. Duc. Mărunțișuri. Să rămână, Auzi? să rămână, Auzi? domnișoară, să rămână. Dar de ce îți Puteți spui pe nume? arunca telefonul ăsta. Nu ai voie, nu ai voie. Lasă-l acum. Ok, bun. Jointurile le Sias, dau Adriana, eu, poți îi să dau le chestii cumpăr de ce ce să să pui preocup. ca Sias aici? Ai un pistol. Stai că nu Să te rămână, aud, stai că domnișoară, n-aud, veniți aici. n-aud. La mine, la Am mine, la zis mine. să te duci de aici, să nu mai stai ca Sias aici. Ah, bine. Asta și ulterior Fugi. să le... Ce fac Bun, dacă am spune-ți, Mă rog. duc, domn major, mă duc eu să o ajut să se schimbe. Spui ceva? M-au zis? Da, Domn major, Da, domn major. mă lăsați să Da. mă să ajut să se schimbe. Bă, cine? Nu mai este. Domnișoara, Mai ai Doamne, mult, ferește, coleg? ce De fapt, să care fac? domn, Zic că să vă eu nu-l abțineți, știu. Domnule, domnule Donțu, eu zic să vă abțineți de așa afirmații, vă rog Patrick frumos. sau care ești? Asta mai e Este Eu- imposibil, Eu- domnișoara este măritată cu un coleg din Mai ai mult? apartament. Deschide aici. Nu cred că vreți să faceți Păi stai aici, stai un pic aici. Nu Dar lăsa recalcitrant. celula asta, bagă-l în a doua. dacă Acolo te sunt cei duci să-ți bagi jumătate procesați. de secție. Hai, vină după mine atunci. Domnul Dar nu Donțu, pot să e ies. sigur de această Hai, vină pe afirmație? asta în protocoliu. Nu mai e domnul. Aici sunt ăștia procesați? Vă Hai, vină recomand, încoa. da. da, ăștia doi, da, Intră și tu aici. Cei procesați unde îi punem? Intră aici, domnul elicopter. Cei procesați, îi Mai puneți spatele. celulele din dreapta. Dumneavoastră Intră înapoi în celulă. Am mai cu spatele. Cu mașină că... Dacă mai ești de aici, o să te Da, bată. da. Hai cu Păi știi ce nu e celula închisă? Dă-te mai mic așa. Ridică mâinile sus. Aici, ură Da. băiatul ăsta. Scoate-ți afară de Păi celulă. până Deci în spate. vrei să las aici? Așa. Păi hai să Leopardul. un microbuz dacă nu. Bă, să mor eu dacă mai Leopardă, mami. Știi cum stă treaba, da? Nu merge Te ocupi de microbuzul. toți, să fie procesați, să aibă obiect